banii pe munca noastră. Noi nu avem salari nici. Spuneți, vă rog, unde să ne jărâim? Noi avem de-am două luni de zile așteptăm salariul ăsta și nici cum nu se rezolvă. Reprezentanții spitalului spun că nu pot soluționa problema. Ei sunt o firmă privată. Ei nu sunt sub ordinea Spitalului Clinic Republican. În continuare, dumneavoastră trebuie să-i dați în judecată pe ei. Răspunsul ia nemulțumit pe protestatari. Când vor ni vând și când vor ni cumpără, că când noi suntem niște robi al lor. Administratorul firmei spune că nu are bani pentru că spitalul nu i-a plătit pentru serviciile prestate. Spitalul a întors facturile toate înapoi. Iată-le, fără a le semna facturile. Pe 3 luni, toate condițiile impuse în contract au fost executate. Administrația spitalului susține însă că întreprinderea nu și-a respectat angajamentele asumate. Decizia de a apela la serviciile unei firme private de curățenie a fost luată de actualul ministru al sănătății, Andrei Usatăi, pe vremea când deținea funcția de director al Spitalului Republican.